Este întâlnirea, trei păstori. Bă, dar mai taci odată! Dar ce spirit de Crăciun aveți? Not! Copchile, te sugrum cu plovărul! Da, poftiți, domnul Organ, intră! Ai spart leu țăgănesc de la poartă. Îl plătești, nu mă întere. Însă sectoristul de aici din cartier, plecați de acasă? Da, merem la tăia de porc! No, bine, că o să vin cu niște băieți să furăm mobila. Liniștit, domnul! Fecior, mersi de colindă, mi-a plăcut aia cu cerbul. Ia aici să ai de un suc și de o iarbă. Te-ai pesit la masă! Copchile, ești pedepsit! Treci în pod, în mansardă. No, măcar pot să mă uit la pornoșaguri. Doamnă, a venit Uber-ul. La autogară, Fecior, merem la tăia de porc. Grăbește-te, femeie, că pierdem cursa și apoi trebuie să merem cu trenul CFR! Ioi, la fix. Normal că la fix dacă i-am dat șpagă la Bocter. Pus ai bani! Pus, Pus ai fainoșag! pus. Pus ai copchilu! Ioi, copchilul. Singura casă este! Să vină fetițele! Toată pălinca e a mea! Este! Gagici! Rozi, trebuie să dau un telefon. Dar nu vezi că vorbesc. Hai tu că ți-o dau un like pe Facebook. Ah, no bine. Da, Mai Zoli, Ios, du-te până la mine acasă și vezi ce face copilul. la voi acasă? Da, și ascunde-i toată băutura, că ăla-i nebun. O sticlă de spirit Mona! V-ați tăiat la mână? Nu, vreau să-l beau! No, ne băgăm acum? Nu, că-i prea animat. Cred că face jumările. Fu, eu nu mă bag în putarea aia. Hai, Jordan, du-te, pune mărântoaiele la fiert. Au, momițele. O comandă de cartaboș. Lasă-i pe preș. Și cine plătește? Trece-mă pe caiet că vine cu banii pe la cooperativă. Nu mai dăm pe caiet, gata. Dar nu pot să ies că sunt șorlobonca goală. Dacă nu plătiți cartaboșul, chem pochera. Dar poate vrei să bag cuțitul în tine. Cartaboș! Uitați, doamnă, vă dau 1000 de forinți dacă mă luați la ocazie. Hai, nevastă de aici, că asta vrea să-ți vândă pe tărz. Că du-te, măi, Mr. Miyagi, că se zice petarde. Dăm un pic și la mizerie și la nunu, că vin fetițele cu colinda! Ai! No, fii atent, tu îl ții de vorbă și eu îl fac pe la spate. Eu vreau să iau contul de Dota 2. Nu fi prost, mă, conturi de Dota sunt pe toate gardurile căpciți. Dar are ăsta un cartaboș, dezbați prucii și muierea, mă. Are petarde de la țigani. Vrei să cânți la cimpoi cu lapte? Nu, mersi. Hai tu, bagă-mi tic la camă. Nu, mersi, am luat deja o muie astăzi. Popă! Popă, ești acasă? Popă! Ce faci, copchile? Nenea, vor să-mi fure cartaboșul! Te învăț eu ce să faci să nu ți-l furi. Termoplonjon pe clanță! Sigur nu ia foc ușa! Lipici cu peine de gâscă! Obelit la fraierii! Globuri, că precis o să vină desculți pe iarna asta! 2 găleți de vopsea pentru că vopseaua ucide și păianjenul Marius! Deci ne-am înțeles, contul de Dota și cartaboșul. Bine, boss. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se cartaboșul tău! Dică ăștia, mă, dar nicio rugăciune nu mai poți zice în casa asta liniștit! Au, momițele, lelele! Au, cabina. Au, salele, lelele! Au, pucile, lelele. Au, mecla. Au, e zău tău de copil! Este! Bă, ce-ar mere un cui acum? Dumnezeu, blănirea Maicii Domnului! Ce marge ăsta și eu stau ca prostul să le iasă la ăștia cadru! Copchile, deschide că te sparg! Da, poftiți înăuntru! Ce găină! Poc, chicken! Copilul ăsta o știut că vin desculți. Ia să calc eu pe globurile astea.
Călcați, vă rog eu, pe mașinuțele alea de acolo! Super plană! Vezi la cap! Ha, fraiere, am zis, vezi la cap! Ioi, ți-ai luat chiloții ăia buni? Da, cu ce-ți place ție? Cu urme de frână? Națogongă! Du-te, Marius, du-te! Stai, nu te mișca! Orice fă, dar nu la împăratul Hristoase! Ești nebun, mă! Fraierilor! Deci, bă, am putea să furăm tot și să plecăm. Dar eu zic să merem după el pe funia asta, că sigur nu o taie. Se rezolvă! Proștilor, putea să las cartaboșul și contul de dota și să plecați. Prostă-i măta că i-am văzut parola. Copchile, l-am tăiat pe porc. Mulțumesc, mami! Copchile, ai fost cu minte? Da, am apărat cartaboșul! Bravo, copchile! Da, l-am mâncat pe tot! Marș înapoi în pod! Este!